fanilor lui Bayern München, cea mai bună echipă din istoria Germaniei, deschide scorul în penultimul minut al primei reprize. A fost o combinație excelentă între Sebastian Rode și Rafinha și Javi Martinez. Șutul lui Rode a fost respins de Yanis Blaswich, care nu a mai avut ce face însă la această inovație a lui Robert Lewandowski. 1-0 la pauză, putem spune, pentru că probabil în faza următoare va fi fluierat. Sfârșitul acestei reprize, un gol venit la țanc pentru Lewandowski și pentru fanii lui Bayern München. Lewandowski cu primul său gol la Bayern. Gaudino acum, Ballstüber și Javi Martinez.